ori karmică, ori narcisică, ori toxică. Dar, din vorbă în vorbă, tu nu povestești nimic despre relațiile tale, că nu e frumos să povestești despre foștii parteneri, dar ea sigur, sau el, va începe să turuie despre foștii parteneri. În momentul când ea sau el va veni în relație cu tine în postura de victimă. Din victimă se va transforma în agresorul tău, dacă nu ți se aprinde red flag, adică steagurile roșii. În momentul când începe să deie în foștii parteneri, să zică că ăla a fost așa, ăla a bătut, ăla nu știu ce, clar că iar ai de face cu o ființă toxică, karmică sau narcisică. Deci iar se aprind steagurile roșii, red flag, atenție mare.